Nicolae Dobrin, idolul a milioane de tineri, cel mai valoros fotbalist român din toate timpurile și un om cu suflet de aur, care s-a dăruit în fiecare clipă celor care au crezut în el. Prințul din Trivale, cum îi spuneau fanii, s-a stins din viață azi dimineață la ora 7:20 la Spitalul Județean din Pitești după o lungă suferință. Gâscanul lupta de mai mulți ani cu o boală care nu iartă, cancer la plămâni. Nicolae Dobrin a fost supus la sfârșitul lunii februarie la Spitalul Militar Central unei intervenții chirurgicale dificile, prin care i-a fost operată o porțiune din lobul superior al plămânului stâng. Fotbalistul era optimist. Nerăbdător să iasă din spital, le spunea prietenilor că mai are multe de făcut. Dar n-a fost să fie așa. Astăzi o țară întreagă îl plânge pe omul care a fost, încă din timpul vieții, o legendă, un simbol și un model. Legendele nu mor, legendele nu pot fi îngropate. Dobrin a fost transferat în echipa îngerilor. A plecat să joace în cer. Știu foarte mulți prieteni din generația mea care au avut tăria să recunoască că în competiția cu Hagi, Dobrin a câștigat. Pentru noi a fost cel mai mare fotbalist din lume. Și va rămâne. Deci, fără să se supere Hagi sau Hagi. Mai ales pentru tot Piteștiul și probabil mulți în țară consideră asta. E o pierdere, ca și cum ne-am pierde pe cineva cu pierdere. Cuvintele ar fi de prisos pentru acest mare geniu al fotbalului piteștean. Pentru că înaintea lui Hagi și el a contribuit enorm la fantezie și la tot ce a dăruit el fotbalului românesc și mai ales echipei FC Argeș, la care a jucat ani întregi. Echipa FC Argeș i-a adus un ultim omagiu fotbalistului care le-a fost idol și model. Fanii au fost scandalizați că nu sunt lăsați să se apropie de idolul lor. Sicriul cu trupul neînsuflețit a fost lăsat descoperit. De ce nu lasă, domnule, să vedem și noi? Să lăsă să vedem. Vedem și noi, de ce nu ascunde? Că n-avem cum să vedem asta. Să vadă, domnule, să vedem și noi. Poate și la capela militară. Ne ducem, poate n-avem posibilitate. Avem posibilitate. La stadion. Încă de dimineață, oameni din toată țara care l-au iubit și l-au admirat pe prințul din Trivale au venit în fața Spitalului Municipal din Pitești să-l aplaude pe Dobrin în cel mai trist meci, meciul său de retragere. Diseară, trupul neînsuflețit al fotbalistului va fi mutat la capela de lângă stadionul care îi poartă numele. Întreabă un suporter trecut de 40 de ani care a fost cel mai mare fotbalist român al tuturor timpurilor. Ai toate șansele să auzi acest nume, Nicolae Dobrin. Nu doar cariera, ci deja întreaga viața a prințului din Trivale are o aură de legendă. El însuși mi-a povestit că la botezul său, i s-a relatat celui mai târziu, evident, nașa ursitoarele, după un obicei străbun, au venit cu o tavă pe care erau încirate mai multe obiecte simbolice, printre care și o minge de fotbal. O fi fost poate și o sticlă de țuică, totul se petrecea în Pitești, o fi fost și un teanc de bani, o fi fost și o siluetă feminină. Cert este că el a întins mâna la mingea de fotbal.
Un talent uriaș nu putea aștepta prea mult debutul. Dobrin a sfidat orice lege privind evoluția unui sportiv și deja la 14 ani juca în divizia. La 15 ani marchează 2 goluri împotriva Stelei, care îl avea în poartă pe Marele Voinescu. Uluiți când au auzit vârsta puștiului, steliștii au încercat să-l ia la ei, dar părinții nu au fost de acord. Timp de 23 de ani a fost în permanență titular în divizia. La națională, precocitatea lui Dobrin a dat naștere la situații incredibile. Juca în același timp în selecționatele de junior, de tineret, olimpică și de seniori ale României. Debutul în prima reprezentativă s-a produs în 67, când selecționer era Ilie Oană. Nu a existat un singur model pentru Dobrin. El a încercat să fure de la toți marii jucători pe care i-a văzut în copilărie. Dacă venea Progresul București și juca Ozon, îmi plăcea o fentă la Ozon, o copiam imediat și o făceam până când îmi reușea. Dacă venea Steaua și juca Constantin sau vedeam o pasă la Constantin, că se uita într-o parte și dădea pasă în cealaltă parte, încercam și eu pe Maidan până când îmi reușea. Vârsta fragedă și faptul că nu juca la marile echipe bucureștene nu l-a oprit pe Dobrin să devină rapid liderul acelei naționale care a obținut pentru prima oară pentru România calificarea la un campionat mondial în perioada postbelică. Au fost meciuri memorabile care au culminat cu întâlnirea cu marea echipa Portugaliei, ce l-avea în atac pe ultimul golgheter al campionatului mondial, Eusebio. România a învins cu 1-0 la București, golul fiind marcat de Dobrin. A urmat cel mai controversat moment din istoria fotbalului românesc. Selecționerul Angelo Niculescu nu i-a permis lui Dobrin să joace la campionatul mondial din Mexic. O întâlnire de legendă între Dobrin și Pelé nu a avut loc. Revanșa mea a fost că imediat am câștigat campionatul cu FC Argeș și le-am demonstrat că tot ce se spuseseră sau spuseseră ei, că nu m-am pregătit, că n-aș fi dus o viață sportivă corespunzătoare, s-a infirmat pentru că imediat FC Argeș a ieșit campioană în anul următor, în 71-72. Așadar, în 72, Argeșul devenea pentru prima oară campioană. Echipa lui Dobrin joacă împotriva Realului din Madrid și celebrul președinte Santiago Bernabéu vine la Pitești pentru a-l transfera pe tânărul de 23 de ani. Oferă pentru transfer o sumă colosală pentru acele vremuri, $1.500.000, dar autoritățile comuniste refuză. Bernabéu îi propune lui Dobrin să rămână în Spania, însă prințul din Trivale va alege să se întoarcă la Pitești. A făcut toate demersurile, s-a văzut că nu se poate. Mi-a propus mie să rămân acolo, că într-un an de zile mi-aduce și familia și eu n-am vrut să rămân, adică cu alte cuvinte să fug și să rămân acolo. După 2 săptămâni sau 3 săptămâni de stat acolo m-am reîntors. Ajuns la maturitate în 1979, Dobrin conduce Argeșul spre al doilea titlu de campioană. În ultima etapă, piteștenii au jucat pe terenul lui Dinamo, principala rivală. Înaintea meciului cu echipa Ministerului de Interne, nu puteau lipsi presiunile asupra lui Dobrin și a coechipierilor săi. Toți am căzut de acord, mai bine săraci, dar curați. Dacă poate să ne bată, să ne bată. Dacă nu, care e mai bun să câștige. Dobrin a reușit atunci un meci de legendă. Argeșul avea nevoie de un egal, dar a învins cu 4-3, Dobrin marcând golul victoriei în ultimele momente ale partidei. Nimeni din conducerea clubului Dinamo, nimeni din federație, nimeni din tot fotbalul românesc nu s-a aștepta la o asemenea răsturnare de situație ca noi să-i învingem pe Dinamo chiar pe terenul lor. De fapt, cupa care se dă la echipa campioană era scrisă dinainte. Dinamo București, campioana anului respectiv, campionatului respectiv. De fapt, cupa ne-a revenit nouă și a trebuit să ștergem la Pitești Dinamo București, să scriem FC Argeș. Nu a acceptat niciodată să se transfere la Steaua sau Dinamo. A acceptat însă că transferul la Real Madrid l-ar fi putut schimba dintr-un boem într-un profesionist. Comuniștii au refuzat lui Dobrin șansa unei cariere în Europa, dar driblingul său a cucerit admirația tuturor. Selecționerul Germaniei acelor vremuri, Jupp Derwall, spunea: cunosc doar 2 stăpâni ai balonului, Pelé și Dobrin.